Numele meu este Cătălin Priscorniță și sunt CEO-ul și fondatorul Blitz. Acum 11 ani, când am fondat această companie, am avut un gând, am avut o viziune. Aceea de a pune clientul în centrul business-ului nostru. Vino la Blitz dacă vrei să beneficiezi de servicii imobiliare de 5 stele. Vei avea parte de servicii integrate, înainte, în timpul și după finalizarea tranzacției. Vei avea parte de o echipă educată în spiritul Blitz, cu servicii adaptate nevoilor tale. Indiferent că vrei să cumperi, indiferent că vrei să vinzi sau să închiriezi, putem să fim alături de tine. Ești la un click distanță să ne cunoaștem. Poți să devii clientul nostru, suntem în orașul tău, te așteptăm cu drag să vezi ce înseamnă spiritul Blitz, echipa Blitz, brokerii Blitz specializați, cum putem să te ajutăm în atingerea obiectivului tău și anume să identifici locuința ideală pentru tine. Poți să ne suni la numărul de telefon și să contactezi un agent Blitz. Găsim proprietatea potrivită pentru fiecare client și clientul potrivit pentru fiecare proprietate.